Bună ziua! Am pus să fac ceva de mâncare. Aici am niște orez pe care îl fierb și am să fac o salată de orez cu ton. Și aici am niște oase de porc în care să fac o ciorbă. Am pus la fier. Tăiat și sarzăvatul. Ce cauți acolo? Coboară jos. Hai jos. Hai. Hai jos la mami, hai. Punem să fiarbă totul. Orezul meu mai are puțin și este fiert. Și cam asta pentru azi. Aici am făcut ieri niște ciulaman de ciuperci. Mâncarea pentru astăzi. Cam atât. Voi ce ați făcut de mâncare astăzi?